Squid Game, Squid Game, Squid Game. Peste tot aud Squid Game. Haideți să vedem despre ce este vorba. Primul episod începe cu un flashback în care niște copii se jucau așa zisul Squid Game. După ce ne este explicat cum se joacă, ne întoarcem în prezent. Personajul principal, care nu pare să fie în cea mai bună stare financiară, se bucură de niște bani de la mămica lui. Află mai apoi că banii sunt pentru a-i lua un cadou fiicei sale. Aflăm că acesta încă locuiește cu mama sa și că nu mai au bani din cauza datoriilor. Sigur, ca orice om cu datorii, fură ultimii bani ca să-i bage la pariuri. Și pierde, după care câștigă, dar este furat și bătut. Grețos află că va trebui să plătească cu un rinic datoria. Peste asta rămâne și fără bani pentru cadou. Peste asta află și că fiica lui e mai fericită de când nu mai este în custodia lui. Nici n-am ajuns la jumătatea primului episod și deja presimt că o să aibă multe scene emoționante. Într-un moment de disperare, personajul principal primește o propunere de joc prin care poate câștiga mulți bani. Este bătut încă o dată, dar într-un final câștigă, după care primește o propunere și mai serioasă de joc. Vedem adevărata natura lui Seong. Decide să se înscrie în joc. Este băgat într-o după, după care se trezește într-o cameră plină cu oameni. Din start, vedem un contrast de culori între participanți și cei ce urmăresc, de parcă ar fi în echipe diferite. Aflăm că până și un bătrân participă la joc. Și tipa care i-a furat banii, participanților le este dată șansa să abandoneze jocul. Dar de ce ar face-o? Vedem că jocul este urmărit de alți oameni, de asemenea mascați. Seong își întâlnește prietenul din copilărie. Și primul joc începe. Red light, green light sau roșu-verde în română. Jucătorii pot înainta doar cât păpușa robotică spune roșu-verde. Cei care se mișcă după ce se întoarce vor fi eliminați. De tot. Și după ce regulile au fost trasate clar, toți idioții se mișcă în timp ce robotul stă întors. Singurul ce pare nemarcat de jocul grotesc pare să fie bătrânul. Cred că m-am îndrăgostit. Nu de ea, ci de el. Aflăm că după primul joc au fost eliminați 255 de jucători. Desigur, asta îi face pe mulți să-și dorească să renunțe. Dar apoi le este arătată suma de bani pe care o va primi câștigătorul. Le este dată din nou șansa să renunțe la joc, dar doar în cazul în care majoritatea va vota să nu mai continue. Votul ajunge la egalitate, iar decizia rămâne în mâna bătrânului. Și surprinzător, chiar foarte surprinzător, în ciuda faptului că nu mai are mult de trăit, alege să încheie jocul. Cum ar spune coreenii, hot hot, toți se întorc la lumea normală. Indianul ăsta e prea ușor de iubit. 나 돈 없어요. 돈 못 갚아요. 갚으라고 안 할 테니까 그냥 가지고 가요. Când Seong s-a dus să spună poliției de cele întâmplate, i-au râs în nas. Aflăm că prietenul lui Seong este în datorii chiar mai mari decât el. 엄마한테 가서 다 말씀드리고 새로 시작해. 다시 벌어. 60억을? 60억? Și mama lui Seong este foarte bolnavă. Cred că cel mai bun lucru surprins de serialul ăsta e faptul că, pentru marea majoritate a oamenilor, viața e mai mult o suferință continuă decât orice altceva. Dar haideți să nu ne concentrăm prea mult pe negativ. Foreshadowing. Și mai mult foreshadowing. 전번에도 네 말만 믿. Prea mult foreshadowing. Se întâlnesc din întâmplare bătrânul și Seong.
Și parcă nu mă miră că bătrânul se răzgândește și hotărăște să se întoarcă în joc. 무슨 나쁜 이 새끼가 Oh, shit, cred că o să plâng. Se pare că intră din nou în dubă. Sunt din nou gazați. Un polițist reușește să se infiltreze ca să afle ce s-a întâmplat cu fratele lui dispărut. Și jocurile continuă. Se pare că s-a întors cine a dorit și 187 au dorit. Se pare că deja se fac echipe, iar una dintre ele îi reunește pe bătrân, indian, Seong și prietenul lui, Sangu. De ce e așa enervantă tipa asta? 야, 너 좀 거슬리는 스타일이야. Pare că cei în costum roșu gătesc ceva. Dacă știți cum zic. Începe jocul 2. Jucătorilor le este dat să aleagă dintre 4 forme. Sangu pare să pună piesele cap la cap, dar decide să țină ce știe pentru el. 글쎄, Cei din echipa lui hotără să aleagă fiecare câte o formă diferită. Sangu alege triunghiul, indianul alege cercul, Seong alege umbrela, iar steaua îi rămâne bătrânului. Jucătorii primesc fiecare câte o bucată de dalgona, adică zahăr topit combinat cu bicarbonat, cu forma aleasă ca model. Apoi, trebuie să taie modelul cu un act de croitorie. Șpilul e că această dalgona este foarte sensibilă și se crapă foarte ușor. Jucătorii au 10 minute să taie modelul și cred că e evident că triunghiul e cel mai ușor, iar umbrela cea mai grea. Și ușor încep să pice pe capete, ca în primul joc. Indianul, în ciuda faptului că nu s-a jucat asta în copilărie, pare foarte priceput. Dar o idee și mai bună are Seong. Și până la urmă și restul îl urmează. Și Seong reușește să supraviețuiască la limită, la fel ca în primul joc. În al doilea joc au fost eliminați 79 de jucători. Pare că se formează și un cuplu. Și s-a mai dus un jucător. Cam dubios, dar îi lasă să se omoare între ei. De fapt, gândindu-mă mai bine, și prin jocuri tot asta făceau. Prima noapte de când au aflat că îi pot omorî și pe alții ca să se elimine mai rapid, și deja se mănâncă între ei. Bătrânul cumva a scăpat din bătaie generală. Dar cum? Se suise în cel mai înalt loc. 일어나면 다 죽어. Și la comanda lui se oprește bătaia. 종료. Ceva e putred. Ups, e din Pakistan. Tot India. De acolo o să fie Ali. 거기는 이름이 뭐야? 알리 압둘. Pentru jocul 3 se vor forma echipe de 10. 10명씩 팀을 나누어 주시기 바랍니다. 제한 시간은 10분. 10분. Vedem cum se ruinează o relație abia creată și se formează una nouă în paralel. Și jocul 3 începe. Frânghia. 2 echipe de 10 trebuie să tragă de o frânghie. Șpilul, în loc să trebuiască să tragă cealaltă echipă peste o linie, trebuie să o tragă peste o gaură. Echipa 1 pare cea mai puternică și primul meci sunt chiar ei contra echipei 7. Inițial se ține bine echipa 7, dar în scurt timp pierd și sunt eliminați. Acum îmi dau seama că cutiile în care sunt băgați cei ce pierd seamănă cu cutia de cadou pe care i-a oferit-o Seong fiicei sale. Al doilea meci, echipa 4 contra echipei 5. În ciuda faptului că sunt mai slabi, bătrânul le explică că jocul nu este doar despre forță și învață niște tehnici, prin care reușesc să câștige. Ce bucuros e bătrânul! 40 de jucători rămași.
Urmează încă o noapte, deja se pregătesc toți de bătaie. Și cumva, polițistul infiltrat reușește să ajungă în camera celui cu mască. Noaptea trece și bătrânul pare mai speriat ca niciodată. Vedem că jocul rulează chiar din 1999. Am aflat de ce părea așa speriat. Oho, de fapt rulează din 88. Și mi se pare mie, sau tocmai am aflat că fratele polițistului e pe lista de câștigători? Nope, nu mi s-a părut. Pentru jocul 4, jucătorii vor forma echipe de 2. Sang-woo face echipă cu Ali, fetele fac echipă între ele, Seong face echipă cu bătrânul. Fiecare jucător primește un săculeț cu 10 bile de sticlă în el. Jocul e simplu. Jucătorii trebuie să ia toate bilele de la coechipier. Cine rămâne fără bile e eliminat. Not fair. Chiar și-au ales prietenii. O echipă chiar era formată din soț și soție. Nu e ok. Dar jocul 4 începe. Fiecare echipă alege cum vrea să concureze pentru bilele celuilalt. Fetele hotără să joace o singură rundă pentru toate bilele. Bătrânul face orice altceva, doar nu joacă. Presimt că o să se termine foarte tragic jocul ăsta. Gen, prea tragic. Fetele decid să vorbească până ce o să joace acea singură rundă. 둘 다는 못 나가는구나. Nu, refuz să mă mai uit. 278번 탈락. 구슬이 다 없어졌네. Vă zic direct rezultatele. Sang-woo îl bate pe Ali, tipa drăguță o bate pe cealaltă, 고마워. 나랑 같이 해줘서. iar Seong îl bate pe bătrân. 고마웠네. 17 jucători rămași. De ce te-ai sinucide dacă ai ajuns așa departe? Ok, în jocul 5 vor intra 16 jucători. Trebuie să aleagă un număr de la 1 la 16. Seong rămâne să aleagă fix dintre astea două numere și rămâne cu 16. Jocul 5, podul de sticlă. Jucătorii trebuie să ghicească care placă e din sticlă securizată și care este din sticlă fragilă. Desigur, sticla fragilă s-ar rupe, dar cea securizată poate ține chiar 2 concurenți odată. Numerele de la început erau ordinea în care vor trece podul și jocul 5 începe. Primul jucător începe bine, iar apoi nu mi se pare deloc corect față de cei cu primele numere. Jocul continuă. Normal că fix personajele principale au ultimele numere. Ce asshole! De ce și-a răni ultimii jucători fix înainte de jocul final? În fine, jocurile erau pe pereți de la bun început. 3 jucători rămași, o să fie un final interesant. Mai țineți minte polițistul care s-a infiltrat să-și găsească fratele? Chiar fratele lui era în spatele măștii. Ultimii 3 jucători primesc cuțite. Sang-woo o elimină pe tipa drăguță și odată cu asta se rupe și prietenia din copilărie. Ultimul joc pare să fie chiar Squid Game, jocul calamarului. Seong alege poziția de atac, iar Sang-woo rămâne pe apărare. Prietenii din copilărie au ajuns dușmani și jocul 6 începe. Arată exact ca o scenă din anime.
암행어사라고 했어. Iar parcă din nicăieri se lasă ploaia. Cei doi poartă o bătaie. Și deși vrea să încheie jocul, Seong câștigă pentru că Sang-woo se sacrifică. După 6 jocuri, Seong este câștigătorul premiului ce echivalează cu 38 de milioane de dolari. După toată nebunia, Seong se întoarce pe străzile liniștite din Coreea. Află că mama lui a murit și vedem un contrast între personajul ce se bucura de la câțiva bănuți primiți de la mama lui și personajul care are mai mulți bani decât ar putea cheltui. Un an mai târziu, Seong încă nu s-a atins de bani. Primește o invitație, se duce și se întâlnește cu bătrânul. El era în spatele jocurilor, el a creat conceptul și a jucat acum ca să-și amintească de copilărie. Era prea bogat ca să se mai poată distra, iar participarea la jocuri l-a ajutat să simtă o firimitură din fericirea pe care o simțea drept copil. Seong se vopsește, banii îi lasă mamei lui Sang-woo, în final face rost de încă o intrare la joc și în loc să meargă să-și vadă fiica, decide să participe.